studențului, predă chestii de genul să țesem frumos sau nu te supăra, frate. Asta e limbaj obscur, probabil. Da, eu am organizat la mine niște cursuri de creativitate, ca dovadă că am foarte multe goblenuri care mi-au rămas în perioada respectivă. Creative night? Auzi, dar știi ce aș vrea să văd? Un goblen cu o scenă din asta al tău sau un goblen gen, nu știu, artă erotică japoneză? Ai zis o chestie, știi ce fac eu, de fapt ce încerc la cursurile mele ultimele, până nu mă dau afară? Încerc să îi lămuresc ce înseamnă de fapt perversiune. Că perversiunea nu este să spui lucrurilor pe nume, ci perversiunea din contră este să fii constipat, să faci niște lucruri, dar să pretinzi că nu le faci. Să spui lucruri cu rânjă. Da, și să aștepți tu să faci toate câmpenile din lume, dar să aștepți să citești Coșbuc sau să, nu știu, să asculți mereu Pasărea Politică, care e ok, dar mă refer la texte și la lucruri de genul ăsta. Există un pervaz în capul nostru, care acum e și în literatură. Toți ăștia s-au pocăit scriitorii care au scris de ori, nu tu nu te-ai pocăit, Cătălina, și s-au luat apărarea. Cine, Cătălina? Păi n-ai văzut ce a ieșit la ultima întâlnire de miercuri? Acum am la unul, da. Deci, literatura trebuie să fie ca viața. Muzica, hai să spun, o muzică, cum e o muzică, nu știu, ca viața, un AC/DC, nu știu. Eu am muzică pentru sport și în același timp ascult și Palestrina și nu știu cum. Deci trebuie cumva să găsești cale. Nu mai poți să vorbești acum în același limbaj ca Thomas Mann sau ca Cărtărescu. Pare foarte rău. Lucrurile astea, deci plictise, suntem snob, pretindem niște lucruri. Sau ca... Ok, Cam atât. Mulțumim-vă pentru faptul că ați fost alături de noi. Peste 2 săptămâni